Cu toții știm că în procesul de anvelopare a casei, una din cele mai mari probleme o reprezintă partea de ferestre și uși, unde coeficientul de transfer termic este mult mai ridicat decât în cazul polistirenului sau vatei bazaltice, ceea ce înseamnă că pe la uși și ferestre pierdem cea mai multă căldură din casă, mai ales în cazul nostru unde avem spații vitrate foarte, foarte mari. Acum, pentru a elimina problema punților termice și pentru a oferi o izolație termică, dar și o etanșeitate la aer cât mai bună, am decis să instalăm aceste precadre, care ne vor ajuta să scoatem ferestrele în afară, mutându-le în izolație, astfel eliminăm problema punților termice care ar putea să apară în locul dintre fereastră și izolație, dacă fereastra ar fi mult mai în interior. Ceea ce vreau să menționez încă de la început este faptul că aceste precadre se pot monta destul de ușor într-o singură persoană. Și da, știu că aș fi putut să folosesc niște cleme de prindere pentru a-mi ușura munca, însă la vremea respectivă nu m-a dus capul să fac asta și m-am chinuit mult mai mult. Dar dacă aveți cum să le montați în două persoane, atunci treaba merge exponențial mai repede. Este foarte important să vă asigurați că precadrele sunt montate în boloboc și că dați cu suficient de mult adeziv special, atât pe toată suprafața precadrului care se lipește pe perete, dar și la toate îmbinările dintre ele. Eu am folosit adezivul de la firma Blaugelb, de unde este și precadrul Triotherm. Precadrele vin prinse direct pe structura de metal cu niște șuruburi de fixare foarte lungi și de foarte bună calitate, tot de la producătorul Blaugelb. Eu am ales să nu montez acele ancore adiționale sub precadrul de jos, pentru că oricum ferestrele aveam de gând să le montez în niște cleme speciale de prindere pe care le fixam direct de structura de metal. Recunosc, este o muncă migăloasă și de durată, mi-a luat cam 4-5 zile, dar asta și pentru că le-am montat singur și aveam de instalat 8 ferestre și 2 uși, toate înalte de 2,10 m la diferite lățimi. Acum, morala poveștii pe care vă spun este că atâta timp cât ești suficient de determinat să faci un lucru, poți să realizezi orice îți propui. O să las acum să mai curgă câteva secvențe din procesul de montaj al precadrelor pe care le-am instalat și sper că acest videoclip v-a fost util și v-a ajutat să vă formați o idee despre cum se instalează precadrele la o casă pe structură metalică. Vă mulțumesc pentru vizualizare și ne vedem în episodul următor.
Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să dai like și subscribe pentru a fi la curent cu noile episoade. Până data viitoare, te salut!